Bună prieteni, mă numesc Adrian și în videotutorialul de astăzi am să vă fac cunoștință cu un soft foarte util, un soft care ne ajută la recuperarea fișierilor, a pozelor, documentelor, fișierelor audio, video, fișiere compresate, etc. Deci, nu pierdem timpul, mergem la treabă. Deschidem Recuva. Am să vă pun un link în descriere de unde să-l descărcați. În timp ce se deschide, mai ascultăm niște muzică. Sper că se aude bine. S-a deschis și softul nostru. Mergem înainte. Ce tip de fișier doriți să recuperați? All files, imagini, muzică, documente, video, compresat, e-mail-uri. Noi dorim să recuperăm imagini. În cazul nostru dorim să recuperăm imagini. În cazul vostru ce doriți ce recuperați. Mergem înainte. Unde au fost fișierele? Nu sunt sigur, pe un card de memorie, în documentele mele, în coșul de reciclare. Într-o locație specifică. În cazul nostru, într-o locație specifică, răsfoire în discul D. Ok, mergem înainte. Activare scanare profundă. Activăm scanarea profundă pentru o scanare mai profundă, adică pentru a ne recupera mai multe imagini și mai calitativ. Deci, apăsăm Start și așteptăm. Calculează timpul rămas. Se calculează timpul rămas. O să scrie acolo în jur de 5 ore, însă va fi în jur de o oră până se restabilește, până se accentuează acolo. Deci așteptăm. Probabil noi nu vom aștepta tot procesul, pentru că nu are sens. Vom aștepta vreo 2%. Deci așteptăm un pic. Între timp mai ascultăm un pic de muzică. Eu personal am fost pus într-o situație grea. Am avut niște poze foarte importante pentru mine și dintr-o greșeală au fost șterse și am căutat foarte multe softuri pe internet, însă acesta am găsit cel mai bun, care într-adevăr m-a ajutat. Am recuperat circa 70% din pozele pe care le-am avut. E un soft ok, un soft fine. Nu uităm că e free, e gratuit. Așteptăm un pic. Mi se pare ceva nu merge bine acolo, însă se pare că da. Așteptăm. Revocare. Deci, noi nu am așteptat tot procesul. După cum se vede, s-au recuperat niște poze. Pentru a le recupera definitiv, dăm la schimb în mod avansat. Bifăm vreo câteva poze așa și dăm la recuperează. Punem în masa de lucru și dăm OK. Așa, operațiunea cu succes. Închidem Recuva, deschidem o imagine oarecare și voilà. Deci e totul fine. S-a recuperat. Vă mulțumesc pentru atenție. Nu uitați să vă abonați, să dați like și ne revedem data viitoare. Pa!